Această emisiune vă este oferită de Facultatea de Inginerie Hunedoara. Bună ziua și bine v-am regăsit! Astăzi am venit la Hatzeg și vom cunoaște o minună de fată care se numește Mara. Era abia un boț de om când a apărut pe scenă pentru prima dată și a uimit publicul. Haideți să aflăm mai multe despre ea! Deși nu are decât 9 ani, Mara Alimpescu este cunoscută deja printre interpreții de muzică populară din întreaga țară. Asta pentru că nu este concurs ori festival la care copila să nu participe. Și de cele mai multe ori nu vine acasă cu mâinile goale. O dovedesc diplomele și trofeele pe care le-a adunat în doar câțiva ani de când apare pe scenă. Văd că ai un costum foarte, foarte frumos pe tine. Mulțumesc! De unde l-ai? Ea este de la mătușa mea Luci, de la Vad. Vestuța o am de la bunica mea și o pregere. Și poalele sunt făcute și mai nou. Este și foarte veche cămășuța. Da, peste 100 de ani are. Uh-huh. Spune-mi, tu când îți aduci aminte că ai urcat prima dată pe scenă? La 4 ani jumate. Unde a fost? La Hatzeg, la un spectacol. Îți mai aduci tu aminte? Da. Și cum a fost? Am avut, cred că cele mai mari emoții din viața mea, că am urcat prima și prima dată pe scenă. Iar de atunci, micuța interpretă a crescut, și la înălțime, dar și în ceea ce privește talentul. Nu este an în care Mara să nu participe la renumite festivaluri și concursuri de muzică populară din întreaga țară. Ai participat și la multe festivaluri, din câte știu eu. Da. Zi-mi câteva dintre ele și ce premii ai luat. La Rapsodia Românească am luat trofeul. La Hunedoara Are Talent locul întâi. La Flor de Cânte Românesc tot locul întâi, care a fost și anul acesta, mai de curând. Iar pentru că a început să cânte la festivaluri de pretutindeni, Mara este renumită și printre colegi. Tu ești așa, ca un fel de vedetă la școală, cred că, nu? Nu, la școală îmi doresc să fiu o fată normală. Da, colegii ce zic de tine? Păi... Îmi place cum cânti? Da. Vin la spectacole? Când au timp, dar nu mereu știu că eu merg la spectacole. De exemplu, dacă am un spectacol, nu în Hațe, gândeva, ei n-ar putea veni până undeva numai ca să mă vadă. Dar sunt bucuroși că eu cânt. Tu ai și note foarte bune la școală, am auzit. Da, am și note bune și note mici, dar sau mai mult note... Da, mai mult note bune. Ce calificativ ai? 10. Foarte bine, așa-i? Da. Foarte frumos. Ce materie îți place ție cel mai mult?
Română. Oare de ce română? Nu știu. Cu ea m-am obișnuit mai mult și îmi place mie mai mult. Când vei fi mare, ce vrei să te faci? Te-ai gândit? Nu prea m-am gândit. Poate doctoriță, că îmi plac mult doctorii. Dar oricum vei cânta în continuare așa. Da. Voi avea și un alt hobby, dar cel mai mult voi continua cu cântatul. Spune-mi ce cântec favorit ai tu, ce cântec îți place cel mai mult să cânti? Toate cântecele îmi plac, nu am unul preferat. Mai ai unul care îți place ție mai mult? Nu, toate cântecele îmi plac, toate îmi sunt dragi. Cântecele tale sunt compuse de cineva? Versurile de mama, unele versuri din cântece de mama, altele de doamna Maria Popa și melodiile de domnul profesor Valentin Crainic, căruia îi mulțumesc. Cu domnul profesor Valentin Crainic și lucrezi, nu? Da. El te învață? Da, mă învață. Ce înveți de la el? Păi, multe lucruri, cum să cânt, cum să mă perfecționez. De cât timp lucrezi cu el? De peste 3 ani. Și vă înțelegeți bine? Da. Profesorul Marei, Valentin Crainic, vorbește și el cu mare drag despre eleva sa. Când ați cunoscut-o pe Mara? Pe Mara am cunoscut-o aproximativ acum 3 ani jumate. Eram la un spectacol împreună cu Cristian Fodor și Ovidiu Olari, chiar aici, lângă Hațeg. Când am fost pentru prima dată agățat, așa între ghilimele, de mama ei, eu pe ea am mai văzut-o la un festival organizat la Teliuc și mi-a rămas imaginea întipărită așa în memorie, pentru că era foarte mică, făcea parte din grupul condus de doamna Elena Moisescu, care participa de aici din Hațeg la un festival, concurs acolo, și mi-a rămas așa în suflet, nu știu. Se întâmplă să-ți rămână oameni întipăriți, copiii mai ales, mie mi-e foarte dragi copii întipăriți așa în suflet. Și marea surpriză a fost când am venit la Hațeg la acest spectacol de colinde și am reîntâlnit-o și mă uitam la ea și nu mai știam de unde o cunosc și mi-am adus-o pe urmă aminte și între timp și mama ei m-a abordat. Și uite așa am ajuns noi să lucrăm împreună și uite așa am ajuns să o cunosc bine pe Mara. Sunt mulți copii care încep atât de tineri să cânte pe scenă? Să știți că sunt copii care încearcă să abordeze muzica populară. Mulți, acum nu vreau să fiu înțeles greșit, dar mulți la presiunile părinților. Din punctul meu de vedere, rari sunt copiii care fac față de la o vârstă atât de fragedă presiunii unui spectacol. Și spun acest lucru cunoscând fenomenul acesta și spun acest lucru și din postura de părinte. Sunt copii talentați, dar acești copii își dezvoltă acest talent în jurul vârstei cam de 12 ani. Cam de aici începe să cânte. La Mara a fost un caz special pentru că, nu știu, adevărul este că unii copii sunt înzestrați de Dumnezeu cu acest har și pe mine ce m-a surprins cel mai mult la ea a fost ușurința cu care învață. Bine, noi repetăm o singură dată pe săptămână piesele ei, dar ea mai are un atu foarte important, are susținerea familiei și asta contează foarte mult. Adică ea și acasă repetă foarte mult cu tatăl ei, tatăl ei se ocupă mai mult de partea asta cu repetițiile și pot să zic că împreună cu părinții formăm o echipă foarte bună, care iată încet, încet, pentru că e vorba de pași mici, e vorba de un copil deocamdată, dar e vorba de un copil care eu zic că în
timp va ajunge un nume mare și care va reprezenta Țara Hațegului cu cinste. Cum se desfășoară o oră de repetiții? Este foarte important partea de început și anume încălzirea vocei. Facem tot felul de exerciții pentru ambitusul vocii, pentru pronunția corectă, pentru dicție, pentru respirație. Noi suntem la partea care am ajuns acum să începem să studiem tainele interpretării doinelor. Deși se spune așa în popor că cine n-a iubit și cu adevărat pentru prima dată, el nu poate să interpreteze așa o doină, pentru că doina, într-adevăr, este un gen muzical care izvorăște din sufletul unui om care a trecut printr-o dragoste din asta foarte mare, dar începem cu pași mărunți ca să studiem acest gen care definește-l, adică un adevărat interpret de folclor. Cei care sunt interpreți adevărați cântă doine. Asta este un atu foarte important pentru un cântăreț de muzică populară. Cei care nu pot cânta doine au o problemă. Mara poate cânta. Eu zic că va cânta foarte bine doinele. Părinții Marei au descoperit că fata lor are talent atunci când ea avea abia câțiva anișori. Când v-ați dat seama prima dată că Mara are talent? Pe la 4 ani jumate, când am dus-o la dansuri, dar nu știa ea pașii, nu știa care e stânga, care e dreapta, și atunci doamna profesoară Elena Moisescu a descoperit-o care talent poate să cânte. Am început ușor-ușor, aproape un an de zile, și după aceea, într-un spectacol de colinde, s-a întâlnit cu domnul Valentin Crainic și a fost și el impresionat. Da, de ea. I-a plăcut foarte mult și de atunci n-a durat mult și am trecut la dânsul să o pregătească. Îi mulțumim foarte mult pentru tot ce face pentru ea și sperăm să o mai ajute, că mulți ani încă mai are nevoie de ajutorul dumnealui. Cum a fost la primul spectacol? La primul spectacol l-a avut la Hațeg, la Zilele Orașului. A fost foarte aplaudată, fiind mică cât un ghemotoc. A cântat un cântecel Foaie Verde, Trei Scaieți, care și spunea sunt mică cât un dop, și a fost frumos. Mai era cineva atât de mic ca și ea? Nu. La Casa de Cultură n-a fost. Ea a fost cea mai micuță și după aceea am început să mergem prin concursuri. Primul concurs l-a avut la televiziunea Etno. M-am născut cu stea în frunte, a avut 5 anișori și a luat premiul Steluță. După aceea am fost la Rapsodia Românească, a avut 6 ani și un pic, a luat trofeu, după aceea la Hunedoara Are Talent, unde a luat locul întâi. Am fost la Flori de Cântec Românesc anul acesta, în luna mai, la Râmnicu Vâlcea, a luat locul întâi și încercăm să mai mergem. Mai avem festivalul Maria Lătărețu anul acesta și în toamnă mai sunt unul, chiar două. Este concurență printre cei de vârsta ei? Este foarte mare concurență. Da, este. Sunt mulți copii. La Vâlcea au fost peste 30 de copii, dar pe grupe de vârste cam 15 sunt, că îi intră pe grupe de vârste. Și la grupa ei tot timpul au fost 15-20. Sunt foarte mulți copii. Și foarte buni. Foarte buni copii, pregătiți și concurează, se pregătesc. Ce trebuie? Multă muncă? Multă muncă. Repetiții și muncă. Cam cât repetă? Repetă o dată pe săptămână, dar înainte de concursuri, de festivaluri, și de 2 și de 3 ori. Doar ea are emoții la spectacole sau și dumneavoastră? Cred că eu le am cele mai mari. Are și ea de multe ori și câteodată nu le spune, dar eu o văd că are.
E invitată și la festivalul, la Zilele Orașelor? La Zilele Orașului nostru, la Hațec, da, a fost în fiecare an și sper să fie și anul acesta. A fost la Zilele Comunei Băița, pentru că ea este colaboratoare a ansamblului Ritmuri Zărândene din Hărțăgani, Comuna Băița. Și mulțumim domnului Gheorghe Diniș că a acceptat-o ca și colaboratoare a ansamblului. Deși vine din partea asta la Da, care... da. Sunt niște oameni deosebiți. Cu dumnealor a fost la Festivalul Inimilor la Timișoara anul trecut. A fost la Muntele Găina, la Târgu de Fete. A participat la multe, multe festivaluri cu dumnealor și spectacole unde sunt chemați. Succesul copilei este datorat în bună măsură și doamnei Victoria, ea fiind cea care îi scrie Marei versuri pentru cântece. Am înțeles că dumneavoastră îi scrieți și versurile pentru melodie. Da. Cele mai multe piese le are scrise de mine. M-am inspirat și de la doamna Maria Popa, poet popular din comuna Brănișca. Și linia melodică o face domnul Valentin Crainic. Bine, și cu dânsul mă înțeleg și la versuri de cele mai multe ori, că nu tot timpul le pun chiar cum trebuie, dar dânsul mă ajută și ajungem. Are repertoriu și cântece cunoscute, preluate de la... Nu are preluate, numai linia melodică de la domnul Valentin Crainic, dar preluate nu, numai repertoriu, da, da. Încercăm să mergem pe repertoriul ei pentru ca să nu avem probleme, că nu prea este voie să înregistrez decât cu acceptul solistului și încercăm să-i facem bine, că le facem pe măsura vârstei ei, pentru copii. Nu putem să-i facem cântece de adulți, mai avem răbdare până crește. Ce gen, ce-i place mai mult să cânte? Muzică populară autentică cântă, din vatra satului, despre mamă, tată, deci ce se petrece la țară. Dumneavoastră aveți un cântec preferat care vă place cel mai mult, cum îl cântă ea? Da, îmi place, care este și compus de mine, Eu sunt fată hațegană. Frunză verde din Poiană, Eu sunt fată hațegană. O reprezintă și este primul ei cântec și aproape la toate concursurile și festivalurile ea a luat premiile cu acest cântec. Este foarte greu, este o țarină, dar îmi place foarte mult. Dumneavoastră când ați început să compuneți? Chiar după ce a început ea să cânte. Am la vreun an și ceva după ce a început ea să cânte, prima dată i-a dat cântece doamna Elena Moisescu și după aceea am început să îi le compun eu. Păi, văzând că îi place și îmi place și mie, atunci am încercat să îi compun eu, să ceea ce o reprezint. Oricine îi le-ar face, totuși nu știe chiar ce o reprezintă pe ea, nu, mai mult decât mine. Chiar în sufletul, în sufletul ei, da, da. Și o întreb întotdeauna, ne punem de acord, asta e bine, așa, ți-ar place așa sau nu? Sau... Și atunci rezultatul este bun. Este un copil bun? Este un copil deosebit. Este cu minte, e foarte ascultătoare și tot timpul mă ajută la tot. La bucătărie, la curățenie, la tot, la tot. Ea este tot timpul curioasă, vrea să învețe lucruri noi, vrea să facă, dar îi place și foarte mult să se joace și să se uite la desene. E un copil. E un copil, da, da. Și la calculator mai... Dar e bine, nici la calculator nu stă mult, să o oră, maxim două pe zi, dar face totul bine. Lumea să mă placă, la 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 la.
pentru că atât Marei cât și părinților ei le place foarte mult muzica populară și tot ceea ce este tradițional, familia Limpescu a adunat o adevărată colecție de costume populare, unele vechi de peste 100 de ani. Văd că aveți și foarte multe costume populare adunate aici. De unde le-ați da. Și cum ați reușit să le strângeți? Toate aceste costume le-am adunat din zona Gorjului, de unde eu mă trag, mi-am rădăcinile. Deci nu, numai soțul meu. Și aceste costume, cămășile acestea sunt a bunicii mele, au peste 100 de ani. Și vestuța și toate care le vedeți și de la verișorii mei i-am întrebat, mi-au spus că le mai au și toți cu mare drag mi le-au dăruit știind că fata cântă, deși că acum nu știu dacă poate să le îmbrace, dar ea are ale ei de scenă vreo 8 sau 9, le are în dulapul ei care le îmbracă și acestea nu se știe niciodată când. Poate cântă și gorjenește și atunci se îmbracă cu un costum din ăsta. De costume de scenă nu duce lipsă. Am văzut asta. Așa că Mara se pregătește acum să îmbrace unul și să urce din nou pe scenă la zilele orașului Hațeg. Spune-mi, anul acesta mergi la spectacole, mai urmează ceva spectacole? Da, o să urmeze și zilele orașului și restul încă nu a fost anunțat sau chemată, nu a fost, dar sper că vor mai fi. Te cheamă așa lumea și la tot felul de festivaluri, la zilele orașelor? Da, mă mai cheamă. Îți place să cânt pe scenă? Da, îmi place. Cum te simți tu când ești acolo pe scenă? Când parcă în fața mea nu este lume și sunt singură în cameră și parcă repet. Dar mult mai bine decât o repetiție. În afară de a cânta, ție ce-ți place să faci în timpul liber? Când nu mergi la școală, când nu cânți, ce-ți place ție să faci? Păi mai mă joc, mai mă dau cu rolele, cu bicicleta. Mă ajut pe mami la prăjituri, la mâncare. Îți plac prăjiturile? Da. Și le faci sau doar să mănânci? Să și le fac. Un copil bun și un elev silitor, Mara este un adevărat artist de nota 10. Cum o vedeți pe viitor? Eu aș vedea o să învețe bine și să nu se lase de muzica populară niciodată. Pentru că ea și ușoară cântă, dar mai mult populară ne place și nouă și ei chiar îi place populară. Unde credeți că va ajunge Mara? Mara, mă rog la Dumnezeu ca să ajungă acolo unde ne dorim cu toții, și anume să fim mândri de ea privind-o peste ani pe scenă, să ne aducem aminte cu toții cum am început, să își facă un viitor învățând în primul rând foarte bine la școală, iar apoi în al doilea rând să-și facă un viitor de muzică, pentru că în momentul în care ajungi să fii apreciat și cunoscut de oameni, ai ușile deschise peste tot și asta este mare lucru. Și pentru ea și pentru viitorul ei. Iar roadele muncii, încă o dată spun, se vor vedea în timp. Și cea mai mare bucurie este atunci când vin oameni de muzică și oameni care chiar cunosc tainele muzicii și o felicită și mă simt și eu bine atunci când, într-adevăr, simt că am adus un aport bun în formarea ei ca, deocamdată, ca și copil interpret de cântece popular.
Această emisiune v-a fost oferită de Facultatea de Inginerie Hunedoara.